Bine, vreau că sunt la un nou episod. Astăzi o să vă arăt cum să faceți mașini de 200 hyper. Stați puțin că, da. Deci, prima puteți să faceți la orice mașină. Dați reset, ok? Dați la motor, luați primul motor. Dați set. Dați aici la hotel. Dați aici la ultimul motor. Turbo, adică. Dați bui. Ieșiți. Așa. Dați aici. Dați o mașină așa. Dați pe tuning. Dați asta de aici așa. Turbo, tot așa. Ieșiți. Dați aici. Dați la mașina așa. Și după aia dați așa. Dați bui. Uitați-vă. Hac. E foarte simplu, puteți să încercați. Acum hai să băgăm un mail să vedeți cum e. Nu-i troll, merge la orice. Hai să băgăm cu mașină, nu știu. Aș băga cu full la 90, da. Da. Hai să băgăm cu asta, că și are tot. Puteți să faceți, e foarte simplu. Deci da, să dăm aici. Așa. Și noi... Tot puțin că se încarcă puțin. Tot puțin. Uitați-vă. Uite. Uitați-vă ăștia cum dau trollul de pe VIP ce-a scris acolo. Dați că vă dau ca să vedeți. N-am dat țeapă nici o dată, Denis, te rog. Primul... Să dați și țeapă. Dă țeapă, mă, ce mă apiși în VIP-ul tău. Mă, mișcați-vă, mă. Că mi-a și pula. Da, că atât a fost cu episodul ăsta. O să ne vedem data viitoare. Pa, pa.